Președintele Consiliului Județean Mehedin și al Partidului Social Democrat Mehedin Țeladin Georgescu a transmis un mesaj cu privire la prioritățile PSD în haosul generat de guvernul Câțu. Votanții PSD nu vor să înlocuim un guvern al dreptei cu alt guvern de dreapta. Acestea au fost cuvintele președintelui Aladin Georgescu. Socialdemocrații fac apel la responsabilitate, având în vedere actualul context social. Coaliția de guvernare a aruncat România într-o criză politică și economică fără precedent, iar PSD pare hotărât să-și asume faptul că este cel mai mare partid din România și să pună capăt acestei lupte pe ciolan și funcții a partidelor care se află acum la Palatul Victoria. De asemenea, președintele PSD Mehedin Aladin Georgescu a mai subliniat faptul că și USR-ul a contribuit la situația în care a ajuns astăzi România. Guvernul Câțu trebuie să plece, iar din viitorul guvern nu va face parte USR, a postat președintele PSD Mehedin Aladin Georgescu pe pagina sa de Facebook. Partidul Social Democrat este dispus să meargă până la capăt și să arunce la lada de gunoi a istoriei partidele care au format coaliția de guvernare și care au format cel mai prost guvern din perioada post-decembristă, România fiind acum în cea mai neagră perioadă din ultimii 30 de ani.